Neața-l mea și bine m-am găsit la un episod de Minecraft. Da, stați puțin, pun puțină pauză și imediat, deci, vup, gata. Am revenit. În acest episod vreau să terminăm chestiunea asta. E ok. Să vedem ce-i trebuie. Diamond pickaxe. Și vreau să prăjim tot ce ne trebuie. Credeți-mă, cât am săpat pentru 4 diamonduri. Am săpat o grămadă. O grămadă am săpat. Les. Cobble. Am învățat de la unul. Punem tot în chest și după aia luăm ce ne trebuie. Da? Da. Da. Oak. De-ăsta. Spruce. De-ăsta. Așa. Brick. De-ăsta. Oak. Și cu bricks-urile face niște... stați. Fuck! What the fuck? În fine. În fine, nu știu cum se face. Da, uitați, incredibil. Pickaxe de diamond îmi trebuie. Glasul lăsați-l. Hai să luăm și asta. S-a consumat, am terminat, dracu ne-a luat porcentului. Mama face ceva bun. Mama face ceva bun. Nu știu sigur ce face, am fost plecat azi și nu știu, am luat de pe acolo mai multe chestii, dar nu știu. Stai să pun. Așa. Nu știu pentru ce am făcut asta, dar să fie. Aoleu, ce mă nervează. E ok casa. E ok. E mișto. Îmi place cum am făcut chestia asta aici. Până la urmă tot o prostioară, de-aia o să folosesc, așa că am făcut-o cam, am făcut pe asta cam degeaba. Așa. Așa. No! Avem armură de aer, deci e bine. O să mă mai duc la minat. Dar nu acum. Ok. Nu mi-am dat seama. Până la urmă tot de asta o să folosesc, așa că... Da. O să încerc o chestie, dar... Nu cred că merge. Ce m-am speriat. Așa și încă unul. Așa. Hai să luăm glass pane de aici, da? Glass pane, da, glass pane, sigur. Ai creative mod, adventure mod, survival mod. Cred că adventure mod înseamnă hardcore. Nu sigur. Hai să luăm pe partea asta. Așa.
nu merge. Eram sigur. Da. Nu contează. Nu contește, jamboxește. Nu contează, jamboxează și Angela croșetează. Așa. Ceva de genul. Hai să mai facem. Un crafting table o să mai fac. Da, fac acolo un crafting table. Ca să nu mai stau așa să mă miști. Achievement. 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 Și îl punem... Aici. Fac, nu merge. Pardon. Știu că o să se audă ca naiba, dar asta e. Dar are nimic, mamăule, hai zice bunica mea. Da. Nu știu ce s-a întâmplat, avea altă culoare și bine. E problema lor dacă nu le iese mâncarea, deci nu mă bag. Deci asta, ok. Hai să mă să mai fac, că na. Ne trebuie. Așa. O fi soare, dar nu-l văd. O fi soare, dar îl văd eu. Îl văd eu. Ho, ho, ho. Avem un stack, nu ne mai trebuiește. Ne mai trebuiește. A mers. Ok. Acum să mă duc să mai iau niște... să fac un topor. De aer, că diamond avem doar... Am putea face shovel, dar lăsați. Vreau să ajung să am multe diamond. În fine. 1, 2, 3. Și stick-uri 1, 2, 3. Crafting table 1, 2. 1, 2. Punem înapoi. Hai să lăsăm pe asta. Nu-l văd eu. Mai încerc cu bricurile astea chestii. Așa mi era, frate. Unspe. Îți bagi joc de mine. 11, frate.
O să mă duc să mai adun niște clay de la. Avem too many items, too many items. Not enough items, probabil că să-l bag pe el. Oh. Da, pun pauză, mă duc eu niște clay și revin. Deci, văp. Gata. A revenit. Acum mie să nu se închide filmarea că n-am timer și nu știu cât am filmat. Acum mergem să plăcem play-ul. Asta e episodul 9. Și azi o să fac și episodul 10 pentru voi. Pentru voi. Da, acesta a fost episodul de azi. În episodul următor vor fi gata bricurile. Și o să revin. Deci, bye bye.